Salutație, ce faceți? Salut, ce faceți? Primul meu vlog. Asta o să faceți Instagram-ul meu și TikTok-ul meu. Întâi, hai să începem cu TikTok-ul, să dați acolo multe follow-uri. Mă găsiți aici, așa. Am aici, nu așa de multe. Ieșim de pe TikTok. Uităm pe Instagram. Uităm pe Instagram. Aveți contul ăsta. Aveți contul ăsta frumos. Contul ăsta cel mai frumos dintre toate. Și nu uitam să dați un follow și pe Facebook. Uitați așa, mă găsiți. Așa, uitați aici. Facebook-ul meu cum am. Bine, hai să trecem la soc acum. Așa să ne sucăm un soc care e foarte bun și care l-am descărcat așa. Și vă arăt TikTok-cile care să vă dați inime, să îi dați multe follow-uri. Hai să ne uităm la primul, ia Antonio Pican și Bibi. Așa aici. Cine se pune cu ea, Braia face ce vrea. Braia face. Uite-mă, ok, cred că și pe asta. Pe după care mă uci, dar pe bluza. Nu. Nu. Ok. Ia. Și o să vă și poze de pe Instagram-ul meu. Aici. Și mă aveți încă. Și dacă vă uitați să dați like, să subscribe. Și eu fac și ne vedem data viitoare.